Salutare tuturor și bine m-am găsit la primul episod din Minecraft. Astăzi o să vă arăt un tutorial în care puteți să faceți un lift pentru iteme. Ok, hai să începem. Punem piatră sau orice bloc doriți, nu contează. Ok. Așa, iar apoi faceți așa. Puneți așa. Aici închideți. Perfect. Și aici puteți să faceți de câte blocuri doriți. Nu contează. Aici închideți de tot. Ok. Săpați un bloc, puneți o piatră, da? Adică puneți un bloc de piatră. Apoi săpați. Ok. Și puneți gheață comprimată pe care o găsiți la blocuri de construcție și dați în jos și o găsiți aici. Ok. Așa. Puneți așa. Hop, am ratat unul. Bun. Aici o să puneți așa, un gard pe piatră și unul pe gheață. Aici spargeți și în partea cealaltă. Ok. Și puneți sticlă. Iar apoi acoperiți. Perfect. Și puteți să, după ce faceți ăla, puteți să puneți așa, cu orice bloc doriți, nu contează, doar să fie în formă de plus, așa. Și nu contează înălțimea, puteți să-l faceți de câte vreți. Ok. Așa. Acum vine partea importantă. Cu apa. Deci, puneți apă. Și apoi tăiați. Ok. Mai puneți o dată. Și tăiați. Ok. Bun. Și acum să vedem dacă merge. Dacă nu merge, trebuie să meargă. Ok, vedem că a urcat fără nicio problemă. Doar că a căzut jos, așa că trebuie să facem mai mare asta. Ok, puteți să-l faceți cât de mare doriți, nu contează. O să meargă oricum, doar că trebuie să fiți atenți cum puneți semnele. Ok, a ajuns. Merge, vedeți? Merge. Am încercat un acolo, dar am uitat să pun gheața și na, trebuie să opresc filmarea, să încep din nou, dar nu-i contează. Ok. Am văzut că merge. Și aici puteți să puneți un cufăr. Și toate itemele pe care vreți să le aruncați, le puneți aici. Și numai le luați de aici. Aruncăm. Aruncăm și asta. Bun. Vedeți cum urcă. Uitați, putem să punem orice bloc doriți. Ok. Punem ăsta, ăsta. Așa. Să vedem acum. Le aruncăm. Și urcă. Perfect. Ok. Bun, cam atât a fost și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like pentru că mă motivează să continui și până data viitoare ne mai vedem.